Bună! Bine ați venit la canalul nostru, Ariana Carla TV. Astăzi noi o să vă facem handmade squishies, adică homemade, adică squishy-uri făcute de voi. Deci, pentru asta o să vă trebuiască pungi, scoci, o foarfecă și niște carioci dacă vreți să desenați squishy-uri. Dar mai bine marcări ca să nu se ducă. Dar da, noi o să încercăm și cu carioci, dacă merge. Da. Haideți să începem! Prima oară trebuie să vă luați punga și să o desfaceți. Deci care l-a făcut deja? După aia, doamne, Da. După aia trebuie să aveți faceți. Poate să aveți aer înăuntru, așa. Așa. După aia vă trebuie o foarfecă și tăieți puțin să fie o gaură mică. Așa, poate mai multe dacă. Da, și acum lăsați aerul să iasă. Și aici, chestia asta de jos, o îndoiați ca să vedeți aici nu trebuie neapărat sau? Nu trebuie, dar eu fac pe timp. Așa. Da. Și dacă nu știți ce sunt squishy-uri, vedeți aici o poză. Sau aici, nu știu. Da, aici. Vedem. Wow, ce uscat. Așa, după aia vă faceți o formă cum vreți să aveți squishy-ul. Eu odată aș vrea să încerc o inimă. Nu chiar. Dacă merge măcar. Da. Sau dacă nu știți ce sunt squishy-uri, căutați pe YouTube, acolo sunt mai mare video. Da. o să scriu și aici jos cum se scrie. Da. O să vedeți și în titlu. Da. Așa. Cum mai reușesc. Ok. Păi să luați scociul. Da, și vă lipiți resturile ca să nu se desprinde squishy-ul. Ok, început să ies. Deci, dar noi am început deja să lipim, al meu este normal gata, cam așa ar trebui să arate, deci să nu mai iasă nimic afară. Deci e foarte ușor să faceți unul de ăsta. Normal toate lucrurile astea trebuie să aibă fiecare om în casă. Cred. Deci da. Noi acum suntem gata. Da. Ne-am lipit. Așteptăm. Așa. Și ne-am adus marcare. Da. Și acum să Unul desenăm roșu și albastru. Și să desenăm fața. Da. Ok, deci noi acum desenăm fața. Încep tu sau eu? Nu știu. Nu încep. Deci am făcut deja o probă, să simt fața asta. Și un fel așa. Nu că fără asta alb. Și da. Vreau să fac să aștept. Unde e roșu? Aici. Deci. Nu mă lipsesc pe răutar. Oh. Drăgălaș?
acum o să aștept să se usuce. Deci ne-am terminat. Da. Așa arată. Și da, sper că v-a plăcut acest video. Și Nu sper uitați să dați un like și să vă abonați. Și să scrieți în comentarii ce fel de video vreți să mai vedeți. Și dacă v-a ajutat, scrieți în comentarii. Da. Deci ne vedem data viitoare. Pa! Bună! Bine ați venit la canalul nostru, Ariana, Carla